dat creș jocul, jocul, dar noi o să facem o șmecherie. O să alegeți în comentarii ce jocuri de aici vreți să ne jucăm. Squid Game 2, Building with Friends, Creating Simulator, Studio Lifted, Free Item, Abdim, Doors România, Fury Action Games, Dictate Banklings. Alegeți voi ce joc vreți voi, dar deocamdată noi o să ne jucăm tot Brookhaven, fiindcă vă arăt cum să găsiți toate ouăle în afară de extrem și de hard. Nu, alea nu, fiindcă nu m-am uitat la ceilalți youtuberi, adică la Nocivanu, la Hulinașul, la Foxy. Acum noi o să vă învățăm. Voi știți felul ăsta, bine? Ăsta vă știți? Dăm acum aici. Și vedeți acolo două, una, două. Mai una acolo, mai una acolo, mai una acolo, până să găsim 10. Una, două. Și vedeți, eu am mașinile astea. Dacă voi le-ați găsit, o să vedeți că o să le aveți. Fiindcă sunt foarte ușor de găsit mașinile. Încă un ou aici. Încă un ou aici. Intră odată mașina! Am revenit cu un nou video. Noi o să ne jucăm, o să ies pe acest joc și o să ne jucăm cu un prieten de-a meu. Dar nu este pe fir. Vezi, acesta se joacă acest joc, acesta se joacă acest joc, acesta se joacă acest joc. Noi acum, vedeți acest joc, noi o să ne jucăm ăsta. Am ajuns pe joc și noi acum o să ne jucăm.